și bine v-am regăsit pe La Puiul de Om. Astăzi vom face un nou vlog cu o nouă idee și am zis să o încerc și eu. 24 de ore în roșu, desigur, pentru că eu azi m-am îmbrăcat în roșu. Și mă gândeam ca dimineață, ca să pot să respect regula, mănâncă în roșu, scrie în roșu și îmbracă-te în roșu, să mănânc pepene. Iar la prânz o să mănânc chiftele cu sos, ceea ce înseamnă tot roșu. Așa că haideți să începem acest vlog. Yay! Abia aștept să-mi petrec ziua numai în roșu. Haideți să mergem la bucătărie. Am revenit! Am pregătit pepenele. Iar acum haideți să vedem ce gust are. Ia uitați-l ce frumos arată. Este delicios și foarte sănătos. Mâncați sănătos și faceți mult sport. Ne vedem la prânz. Uite că am revenit și la prânz. Am încălzit chiftelele și arată delicios. Ne vedem diseară. Hei, am ieșit la o plimbare. Diseară voi mânca o salată de roșii delicioasă și sănătoasă. Vă invit și pe voi să mâncați sănătos și să faceți multă mișcare, pentru că așa veți fi slabi și foarte sănătoși. Diseară cred că voi visa un vulcan care va erupe lavă roșie. Această zi mi s-a părut foarte interesantă. Mi-a plăcut mult această zi, 24 de ore în culoarea roșu. Puteți și voi să încercați asta acasă. Pa! Uitați ce avem noi aici, două minunățici. Doi pui de rândunele care acum au crescut și nu mai au loc.